Și a început meciul decisiv între, dacă ne amintim bine, între belgieni și spanioli. Doamne, spaniolii au preluat conducerea prin Raul din New Jersey. Betis Sevilla. Da, Celtic. San Antonio Spurs. Se pare că jucătorul de la San Antonio Spurs este un pic accidentat, dar strânge din dinți pentru a continua această partidă decisivă. Allen Iverson îi pasează acestui Shaquille O'Neal mai slab al campionatului. Belgienii revin prin deflandră. Incredibilă ratare. San Antonio Spurs revine în joc. Și incredibilă ratare. San Antonio Spurs se pare că și-a pierdut suflul. Jucătorul de bază. Extraordinară revenire. Nu se poate așa ceva după o recuperare incredibilă. Jucătorul a dezamăgit. Se pare că salariul îi va fi diminuat după aceste ratări. Și bineînțeles, probabil își va pierde și postul de comentator la următorul meci. San Antonio Spurs în atac. Driblinguri halucinante. Absolut fulgerătoare driblinguri. Absolut fără niciun rezultat. Și nu se poate așa ceva. Belgienii pe contraatac și extraordinar revenire. Se pare că și un jucător de la belgieni este accidentat, dar și el strânge din dinți. Extraordinară pas. Și San Antonio Spurs preia conducerea cu 3-1. 3-1. Și acum probabil va încerca una de două. Nu, a intrat și să vedem dacă va ieși. N-a ieșit. Incredibil belgenii. Extraordinar belgenii. Omul de bază reușește MVP-ul. Extraordinară pasa MVP-ului, însă colegul nu se poate ridica la standardele MVP-ului belgian. Oh! Și John se rupe. Extraordinar, MVP-ul belgian este într-o formă de... Da, este egal, este 3-3 și MVP-ul belgian scoate pentru 2. Se joacă cu un grad de violență extrem de ridicat pe teren. MVP-ul belgian extraordinar în fața camerelor de filmat. Probabil va juca noul film privind viața lui Michael Jordan. O încercare de slam fără minge a jucătorului la San Antonio Spurs. Dar parcă Spurs era cu verde, mă. Timberwolves, da, ai dreptate, Deci jucătorul spaniol și-a schimbat între timp echipa. Acum este Raul de la Timberwolves. Extraordinar, 4-3. 4 egal, corect. Nu. Nu, eu știu că am spus am dat 3-1. Nu, cred că e 4-4. Așa am numărat și eu. Și a dat Alex un coș pe bune.
Au! Dă-i mă, pa... Ia mai comentează și tu, mă. Mie nu-mi place să comentez. Și îți place doar să contemplezi. Sau chiar mă uite, nu m-am gândit la asta. Dar aici e bine la umbră. Tot MVP-ul Belgia? La două? Nu. Hai, mă. Bă, Alex, ai avut o răbdare să nebunim. Acum să-ți... Bravo, bravo. Ce chega? Dude, that hurts. Mai la noi ai putut mă să dai. Ai plecat de acolo. Nice. Au! Woo! Cât e? 7. Eu mi-a bătut bun. Deci la picior ăștia lovit și mai. Și campionii mai scos. Da.